Ce e bine sau nu? Familia este cea care este mereu alături de noi, care ne învață primele cuvinte, ne învață despre respect, responsabilitate și politețe, atitudinea față de ceilalți sau față de școală. Primele reguli de comportament le învățăm acasă în familie, de la părinți, bunici sau frați mai mari. Permanent, în jurul nostru se află diverse persoane: membrii familiei, colegi, prieteni, alți cunoscuți sau necunoscuți. Fiecare dintre noi ne întâlnim zilnic cu persoanele din jur. Între noi și ceilalți se stabilesc diferite relații: de prietenie, de respect, de colaborare. Să-l cunoaștem pe Goe din schița Domnul Goe de Ion Luca Caragiale. Nu în toate familiile sunt învățate regulile de comportament civilizat. Caragiale a scris, exagerând însă, despre comportamentul unor copii. În schița sa, Domnul Goe, autorul relatează întâmplări din timpul călătoriei cu trenul până la București a familiei lui Goe. Autorul surprinde comportamentul celor trei doamne, Mamare, Mamițica și Tanti Mița, față de tânărul Goe, un copil răsfățat. Ca să nu mai rămână repetent și anul acesta, Mamare, Mamițica și Tanti Mița i-au promis tânărului Goe să-l ducă la București de 10 mai. Goe nu are răbdare pe peron și strigă: De ce nu vine? Eu vreau să vină! Vine, vine! Acum, puișorul mamei, îi răspunde Mamare. La urcarea în tren, Goe nu vrea să intre în cupeu și vrea să șadă pe coridor cu bărbații. Nu! Nu e voie să scoți capul pe fereastră, mititelule, îi zice un domn. Ce treabă ai tu, urâtule, spune Goie smucindu-se. După ce își scoate capul pe geam, îi zboară pălăria cu tot cu biletul de tren. Familia îi ține apărarea în fața conductorului, care vine și controlează biletele. Primește și o pălărie din partea familiei, dar și ciocolată. Cum consider că s-a purtat Goe când a așteptat pe peron? Dar familia sa, crezi că a fost politicos? Cum s-a comportat Goe în tren pe coridor? Îți place cum i-a vorbit domnului? Tu cum ai fi procedat? Este domnul Goie un model de urmat? Crezi că merită Goie excursia la București? Ia aminte la tot ce ai ascultat azi și comportă-te civilizat în orice situație. Nu ascunde adevărul și recunoaște-ți greșelile.